e simțit Andrei cu care... Ce faci? Nu te-ai făcut cu Androne, nu? Asta faci tu? Nu te-ai făcut cu Androne, nu? M-am făcut cu el? Ești de aici. Așa faci? Ești de aici, târfă. Vorbești cu mine prima dată. Ești târfă de aici. Vorbești cu mine că am aflat ceva despre tine, ai auzit? Ieși acasă. Ieși, am zis. Ieși acasă. Prima dată vorbești cu mine. Ieși acasă. După ce ai făcut ce ai făcut? Ieși, fac. Acasă ne Nu da în mine. Marci acasă, târfă, nenorocită ce ești. Bine, mai vorbim. Acasă. I-a dat șutul în curs să moară, mă. Te rog, Să vezi ce rău să stai. Până stai că n-a pus așa. Doamnelor și domnilor, așa se sfârșește o căsnicie. Nini, ai grijă.